Looking in my eyes. Ta-na-na-na. Mâine sunt liber. Am venit azi să deschid, că nu fac copiii ăștia treabă și după aia închid. De la ce? De la ce vine? Și am plecat cu tot cu vânzătoare, bro! Ai auzit, domnișoara de la... Atât. Banii pleacă. Cumva vă stric liniștea? Păi nu, 2022? Ia vrei. Lasă prințesul că poate la anul ăsta, la anul, auzi, vor. Poate scap de mine, mă duc la shawarma înapoi, Adela. Păi ca să scap dracu de mine, nu te-ai săturat de mine? Mă duc la shawarma, las copiii ăștia aici, am venit, am făcut un pic de treabă. Le-am arătat cum stă treaba și mă duc să fac sosuri. 11.000 bro. O să fac sosuri. Să pun shawarma pe băț. Looking in my eyes. Bad liar. Suntem aici pe trap. Pe trap. Deranjăm colegii ăștia care vor să facă în ani. Că le-a lăsat miții, am plăs. Am plăs cu de toate. De la ce vine? Am lăsat miții, am plăs. Cu absolut de toate. Că suntem pe live. Pe 2022. Pe data de 2. Să te vadă fita aici, Elena. Că mare la prieten. Păi trebuie să mai aibă, că dacă nu mă are, nu mă are. Bă, dar ce bate lumina aia direct în morți. Așa mă să mă văd. Păi ori suntem golani, ori nu mai suntem. Păi ce facem? Aude ce m-am îngrășat. Băi, și cât am mâncat acasă, bă, într-una, bă. Dacă mă pun pe cântar, cred că am 85 de kg. La culcat, așa. Hai noroc, la mulți ani, frățiorul meu. Ai venit cu sticla de șampanie sau? Păi dă-o cu apă, prietene, mă. Miți. Ia să pun eu asta un pic aici. Dar trebuie să o pun în zi, o fungă cea. Nu că e cald în firmă și nu pot să-mi iau asta până, dar nu cred că stă bine aici. Trebuie să pun așa niște ziare, niște acarete. E cam călduț. În această dimineață e cam cald la Lipotro, SC Security. Looking in my eyes. Jehan! Ce mai zici, Jehan? You're okay, brother? Bine, bă, fratele meu, voi! Do you believe in 2022? Do you believe in Indra? Your friend? Indra, a fost ziua lui yesterday? Yesterday? Ziua lui, nu? Nu Indra. Birthday, da. A făcut 28 de ani. Fake? Dar vezi fake ce-i dau. Nu, frate, uite. Sunt pe live, n-am cum să-ți arăt. Pe Facebook, da. Fake, da. Fake news. Indra aici pula mea în curul lui. Poți Indra ăsta, băi băiatul, băi, pervers. Indra aici pula mea. Take the blender cat, the small blender cat. Azetura aia de șmecher, mafioți. Adela, că nu și-a scos mitraliera, Adela.
Cu o mână trage. Tu vă în gură să vă puneți cu mine. Un cavaș. De destrăbălați. De stronțe. De străbălați. Mi-ați lăsat numai în plas. M-ați umplut de amplas. Mor. Amplas pe 30 pentru prădoi. E vorba de la aici. Hai! Mamă. Și trecură și Crăciunul. Și trecură și Revelionul. Așteptăm Paștele să vină. Ca să ne dea prima. S-a dat 800 de lei prima anul ăsta. 800 de lei mi-a dat șefa prima anul ăsta. Să mor dacă vă mic cu ceva. A zis, ia aici paganele și nu zi la nimeni. Și eu n-am zis la nimeni. 800 de lei mi-a dat prima anul. Să mor dacă vă mic cu ceva, dacă nu mi-a dat pe șleaus. Mi-a dat alea de 200 de roni. De la ce vine de la? Mă aude pe live, știi ce zice? Dacă spuneai 50 de lei, poate 500 de mai credeam. Păi seama de la mi-a dat pentru anii care i-am pierdut, care n-am fost aici, mi-a dat și de 50 de ani. Nu te crede rău. Mi-a dat și pentru Crăciun, și pentru Paști, și pentru tăteti. Să înțelegi și tu ceva, ți-a dat un an grămadă. 800 de lei. A zis, ia aici și nu mai zi la nimeni. Oh, no. Roxana Manole a reacționat la un clip video făcut de tine. S-a arătat tu că ai reacționat la un clip de mine. Toate femeile reacționează la clipurile mele. Aici, paga, să nu te mai aud. Ce? Ce de la ce-mi dai? A zis, ia paga, să nu te mai aud, de primă. Ah, de primul. Oh, S-a dat prima. S-a dat. S-a dat prima. La mulți ani, frățiorul meu. S-a dat prima. Să fii sănătos și la pungă gros. Și când ți-o fi mai rău, să fie din ce în ce mai rău. Când o fi mai rău, să fac una. Atât. Apă dacă fi uitat. Looking in my eyes. Mai pe acolo. Am lăsat și portofelul mic. Ți-ai lăsat portofelul, are și el ceva sau? E gol. Mai am 499 de roni, din ăia 800 de roni dați de șef. Primă, că unul-i paganel. Când o fi mai greu, așa să ne fie. Știi că dacă mă aude, se crede și ea că mi-a dat. Ce băi, eu-i dat, dar nu mai țin minte. Ăsta și dacă nu-i dau, ăsta e fericit, văd, ăsta vine la muncă fericit, ăsta al dracu. Am portofelul, mă duc până la mașină. Aolu! Poate l-ai uitat sus și a fost ciordit pe dreapta. Nu e prima oară când te fură lumea de portofele, bani și alte cele. Cheile de la mașină sunt sus. Hai du-te. Hai du-te și vezi ce ai făcut. Vezi ce ai făcut, că nu-i normale. Pe 2022 să fii furat? Looking in my eyes, s-a furat un Pepsi. Pe live. Că unui paganele, e greu cu mine, e greu. Ah, ce bun e. De fiecare dată când e degeaba e bun. Ia să taie băiatul niște ceapă. Trebuie să apară genul ăsta. Un direct la focă. Băi, câtă energie am în mine, nu să mure. Uite de la câtă energie am în mine.
Serios, așa e, când am energie în mine, tremur tot. Dar mă duce mai serios. Ca să revii ce trebuie să fac, să stau o jumătate de oră jos. Sunt plin de energie. Să, da, să mirau ăia de mine la gazatar. Mă, dar ce de bune ăsta, mă alergam într-una, să fac eu, să trec eu, să fac eu. Bă, e bună energia. Da, dar și când îmi pleacă energia, atunci când se praf, încep să casc. Au frunzuliță, mă ghirar, măi. M-a făcut muica oltea, măi. Bă, dar nu știu unde cum să filmez și eu, bă, că bate lumina asta de toate direcțiile. Să moară să facă, dacă nu. Betlier. Ia-o de acolo, mă, n-ai pasă de de jos? De ce vor pasa de acolo? Da, mă, ce ai azetura aia de bombardier să moară, să facă. Dacă nu, azetura cu spuma. Azi e spuma la muncă. Asta lucrează numai oameni de Calitation. Trebuie reține, Elena, și în anual. Niște vin de orez. Și niște vin pentru Haganel de orez. Sănătate! Pe 2022! Put the spicy paste and top. Și un borcanel de la de curing. Ia stai așa. Ăla e Shanghai? Nu ai nebunit? Păi eu te întreb de ce ai nebunit, nu? Câte kilograme ai acolo? Nu ai nebunit. Din 5 kg de carne crută. E jale, băi, băieți, băi, la licontrul ăsta, bă, să moară familia lor, dacă nu e jale. Cât Shanghai mai ai? Și crezi tu că ai O grămadă pregătire facem azi. Că e Sfânta Parascheva azi. Toată și jumate vede mai încolo, dacă e treabă și uitați. Azi e Sfânta Parascheva, Adela. Elena, 25 de zeapa. Dar tu ești masochistă, că-ți place să devrezi de zeapa. Am făcut și pentru grătar și pentru președintele și nu se fac, dar nu s-au făcut. Îți dăiai și băgată pe camioane la Mătești. Atât? Și ce? Zic, aș căuta la cea mai de lumea ținui. Da, așa știu puterile. Coleți-vă. Bă, dacă obicei și păsari iau sabilii alea mari de sus și ne certăm rău de tot. Doamne ferește! Ferească-mă Dumnezeu și măicuța Domnului. They are good first in the market and then Get over here! we put it out there, it has our business, but the rice soup is when the soup boils, then it doesn't come out.
Because that time the cornflour is already boiled. Now it boils. Yeah. This one because we don't put cornflour in it, it boils regular. Yeah? Like what I do. I don't know, I only put one way because I don't understand. Să culegă braci și mure de la până la urmă, că vrea să dăgea. De când a venit să dăgea. Domnișoara Adela, prințesa del Tsukaos. Adela del Tsukaos. Unde ți se pare ție că râd eu de rângești fasolea la mine? Ha? Dar nu! Bata! Așa, băi, băieți. Câte ceasul, băi, ora 2? Doamne ferește, că a fost anul trecut, Doamne ferește. Mai e până la ora 2. Ăla e vitinul, zic eu, mai bine. Dar mai trebuie. În cursul zilei de săptămâna asta? Da. Wait, just a little bit. Trebuie să vină ăsta. Acum trebuie să vină. Mănâncă ăștia curry și că e zahăr și ia cocktail. Nu-mi place curry deloc, frate. Bă, e bun. Are aromă. Nu dă curry până pe asta. Jehan, bro, what can I do for you, bro? Pe 2022, de la ce vin? Joking. Numai babe sunt pe raionul ăla. Aute găbiță, scoate aia să mergă activa, spun. Așa se face, fratele. Ăștia sunt conservanții din bulion. Din Hellas, din Flori. Ușor, băi. Ăștia dau Oare astfel. tu ai pus până la dur aici ciorbă, să te-ar fi? Ai moat? Da? Câte ciorbă acolo? Dacă punem paparul acum, nu știu ce pus. Nu problem, să facem mizerie. Ești că tu aici. Cu ocazia asta scoate și burul de cu care am cărit pe mine. Auzi cât suc au ei acolo, la-ți și pula ta. Frige bolul, vetuța! Vă pup!